Calcan la cuptor, vă salut prietenii mei gurmanzi. Astăzi doar cu aceste ingrediente pe care le vedeți pe masă, vă pregătesc un calcan la cuptor de nota 10. Haideți să-l luăm și stați cu mine să vă explic pas cu pas mici trucuri, pentru că la prețul la care am găsit calcanul astăzi merită să-i dai multă dedicație. Uitați la ce preț a fost, niciodată s-a dublat prețul. Mereu îl cumpăram la 11 euro, astăzi este aproape 20 de euro kilo. Și vreau să-mi spuneți în zona voastră la ce preț îl găsiți, dar stați liniștiți că am găsit alte lucruri mai scumpe. Uitați la angostele, ce prețuri aveau și de toate. Prima dată încep cu cartofi. Cartofii au un timp de coacere mai îndelungat. Un truc mic ce fac eu după ce îi tai, îi las 7 minute la microundă. Semi-microunda e toxică. Dacă e toxică, băgați-i la cuptor. Pentru mine nu e toxică și mă ajută foarte mult. Cu astea spuse, încep să tai cartofiorii în rondele. Tăiem prima oară și în rondele subțirele, așa, astfel să fac mai ușor, da? Așa. Această rețetă eu v-am arătat-o printre primele mele videouri din YouTube, a fost la cuptor și acolo v-am arătat că l-am pus pe grătar prima oară, o rețetă extraordinar de bună. De data asta nu o să-i bag la microundă, o să-i las așa pentru cei care spuneți că nu vreți să-i puneți la microundă. Am pus puțină sare, piper proaspăt măcinat și acum ceva important, ulei de măsline extra virgin de cea mai bună calitate, uleiul gurmanzilor, prietenii mei gurmanzi. Și aici vreau să facem o paranteză să vă spun, sebi la 200 de grade arzi uleiul. Dragii mei, dacă cuptorul are 200 de grade, uleiul nostru nu ajunge la 200 de grade niciodată. Ca să știți, că nu se arde uleiul de măsline, se gătește foarte bine uleiul extra virgin, să știți. Și acum cu mâna bine spălată, îi amestecați așa. Are un miros de măsline incredibil. Cei care încă n-ați provat uleiul de măsline, încercați-l cu încredere, este extraordinar. Nu găsiți oriunde așa asemenea ulei. La 200 de grade și noi continuăm cu celelalte. Îi introduc înainte la cuptor pentru că vă spun că în jumătate de oră cartofii nu se fac la cuptor. Până se încălzesc, până una alta, nu au timp. Și acum luăm ceapa și o tăiem în peștișori. Ceapa nu vreau să o bag de la început, să nu se ardă. Roșiile le luăm, le tăiem în patru și pe așa un pic. Și ardeii putem lăsa întregi sau să-i tăiem. Acum trecem cu calcanul. Eu am rugat fata la pescărie să mi-l curețe pentru cuptor. Mi-a tăiat aripioarele de aici de sus, ia uitați ce frumos a lucrat fata. Și aici înăuntru mi l-a curățat. Acum ce facem? Luăm un cuțit bine ascuțit. Tot în magazinul meu la sebiacasă.ro găsiți cuțite de cea mai bună calitate. Și facem o tăietură așa pe mijloc, pe șira spinării. Astfel pătrunde căldura. Și acum îi fac câteva, așa, 1, 2, 3. Scoatem cartofii de la cuptor. Eu i-am lăsat în cazul meu 10 minute. Avem aici 3 căței de usturoi, i-am lăsat cu coaja, astfel nu se ardă. Vedeți? Iau ceapa și o adăugăm pe deasupra. Acum luăm încă o dată ulei de măsline și facem un măsăgel bun la calcan. Pe o parte și pe cealaltă. Adăugăm sare și piper proaspăt măcinat. Îl luăm gingaș așa și îl aranjăm pe patul de cartofi. Adăugăm ardei, roșiile. Ce ar mai fi de spus aici? Dacă doriți să-i puneți puțin usturoi înăuntru în el, este perfect. Lămâia eu nu i-aș pune acum la început pentru că se arde lămâia și poate da un gust amar. Și acum la cuptor, 200 de grade temperatură de sus și de jos, minim 30 de minute. Și pentru mai multe rețete gustoase, în cartea mea Cum să gătești inteligent, găsiți rețete explicate pas cu pas, scrise cu mânuțele mele. Artă și precizie. Ia uite-l ce frumos arată. Acum îi putem pune puțină lămâie așa pe deasupra. Este o rețetă extraordinar de simplă, frumoasă, n-am vrut să o complic prea mult cu vin, cu tigaie, cu nimic. Am lăsat-o la cuptor 30-35 de minute în funcție de rodabaiu și în funcție de cuptor. Și acum, prietenii mei gurmați, distribuiți rețeta cu prietenii voștri. Nu uitați oriunde ați aflat, sunteți iubiți. Bye, bye! Uitați, cartofiorul. Cartoful are un gust incredibil de la calcan. Pentru prietenii mei gurmazi.